Toamna frunzele colindă, sună un greier sub o grindă, vântul jalnic bate-n geamuri cu o mână tremurândă, iar tu, la gura sobei, stai ca somnul să te prindă. Ce tresar din vis deodată? Tu auzi pășind în tindă, e iubitul care vine de mijloc să te cuprindă și în fața ta frumoasă o să-ți iei o oglindă, să te vezi pe tine însăți visătoare, surâzândă. Pe un deal răsare luna ca o vatră de jeratic, rumenind străvechii codri și castelul singuratic și ale râurilor ape ce sclipesc fugind în ropot. De departe în voi coboară tânguiosul glas de clopot, pe deasupra de prăpăstii sunt zidiri de cetățuie. Acățat de pietre sure, un voinic cu greu lesuie, așezând genunchi și mână, când pe un colț, când pe alt colț, au ajuns să rupă gratii ruginite a unei bolți, și pe-a degetelor vârfuri, în etacul tăinuit intră, unde zidul negru într-un arc a încremenit. Ci prin flori întrețesute, printre gratii, luna moale, sfiicioasă și smerită, și-au vărsat razele sale, unde ajung par văruite zid, podele, ca de cridă, pe unde nu părea că umbra cu cărbune-i zugrăvită, iar de sus, până în podele, un painjen prins de vrajă a țesut subțire pânză străvezie ca o mreajă. Tremurând, ea licurește și se pare a se rumpe, încărcată de o bură, de un col de pietre scumpe. După pânza de painjen doarme fata de împărat, înecată de lumină, e întinsă în crivat. Al ei chip se zugrăvește plin și alb, cu ochiul măsuri prin ușoara învinețire a subțirilor mătăsuri. Ici și colo, a ei haină s-a desprins din sponci și arată trupul alb în goliciunei, curăția ei de fată. Răsfiratul păr de aur peste perin se împrăștie, tâmpla bate liniștită ca o umbră viorie și sprâncenile arcate, fruntea albă e o încheie, cu o singură trăsură măiestrit le încondeie. Sub ploapele închise, globii ochilor se bat, brațul ei atârnă leneș peste marginea de pat. De-a vârstei ei căldură, fragii sânului se coc, a ei cură-i descleștată de-a suflării sale foc. Ea, zâmbind, își mișcă dulce a ei buze mici subțiri, iar pe patui și la capui presurați se strandafiri. Iar voinicul se apropie și cu mâna sa el rumpe pânza cea acoperită de un col de pietre scumpe, a frumseții haruri goale ce simțirile i-a dapă, încăperile gândirii mai nu pot să le încapă. El în brațe prinde fata, peste față îi se înclină, pune gura lui fierbinte pe ei buze ce suspină, și inelul scump îl scoate de pe degetul cel mic, și apoi pleacă iar în lume năzdrăvanul cel voinic. Ea a doua zi se miră cum că firele sunt rupte și în oglindă ale ei buze vede vinete și subte. Ea zâmbind și trist se uită, șopotește blând din gură, zburător cu negre plete, vin la noapte de mă fură. Fie cine, cum e vrerea, despre fete s-amădeieși, dar ea seamănă celora îndrăgiți de singuri ei-și. Și Narcis, văzându-și fața în oglinda sa izvorul, singur fuse îndrăgitul, singur el îndrăgitorul. Și de s-ar putea pe dânsa cineva ca să o prindă, când cu ochii mari, sălbatici, se privește în oglindă, subțindu-și gura mică și chemându-se pe nume, și fiindu-și sie dragă cum nu este nimeni lume, atunci el cu o privire nălucire i-ar discoasă cum că ea, frumoasa fată, a ghicit că e frumoasă. Idol tu, răpire minții, cu ochi mari și părul des, pentru o inimă fecioară mândru idol ți-ai ales. Ce șoptește ea în taină când privește cu mirare ale echip gingașii tânări de la cap până la picioare? Vis frumos a avut am noapte, a venit un zburător și strângându-l tare în brațe era mai ca să-l omor.
Și de aceea, când mă caut în peretele de oglinzi, singurică în cămăruță, brațe albe eu întins, și mă îmbrac în părul galben ca în strai ușor țesut, și zărind rotundu-mi umăr, păi când vine să-l sărut, și atunci, de sfiiciune, mi iese sângele în obraz, cum nu vine zburătorul ca la pieptul lui să caz? Dacă boiul mi-l îmlădiu, dacă ochii mei îmi plac, e temeiul ca acestea fericit, păi el îl fac. Și mi-s dragă mie însă-mi, pentru că-i sunt dragă lui. Gură tu, învață minte, nu mă spune nimănui, nici chiar lui, când vine noaptea lângă patul meu tiptil, doritor ca o femeie și viclean ca un copil. Astfel vine în toată noaptea zburător la al ei pat. Se trezi din somn deodată de sărutul fermecat și atunci, când spre ușă el se întoarce ca să fugă, el oprește locul ochii și cu o mult smerită rugă. O, rămâi, rămâi la mine tu, cu viers duios de foc, zburător cu plete negre, umbră fără de noroc. Și nu crede că în lume, singurel și rătăcit, nu-i găsi un suflet tânăr ce de tine-i îndrăgit. O, tu umbră pieritoare, cu adânci triști ochi, dulci-s ochii umbrei tale, nu le fie de diochi. El s-așează lângă dânsa și o prinde de mijloc. Ea șoptește vorbe arse de-al buzelor ei foc. O, șoptește-mi, zice dânsul, tu cu ochii plini de res, dulci cuvinte neînțelese, însă pline de înțeles, al vieții vis de aur ca un fulger, ca o clipă-i, și-l visez când cu a mea mână al tău braț rotund îl pipă-i, când pui capul tu pe pieptu-mi și bătăile îi numeri, când sărut cu împătimire ai tăi albi și netezi umeri, și când sorb al tău răsuflet în suflarea vieții mele, și când inima ne crește de un dor de-o dulce jele, când pierdută razi în fruntea de arzătorul meu obraz, părul tău bălai și moale de mil legi după grumaz, ochii tăi pe jumătate de închizi, mi-ntinzi o gură, fericit mă simt atunci, cu asupra de măsură. Tu, nu vezi, nu-ți aflu nume, limba în gură mi se leagă și nu pot să spun odată cât, ah, cât îmi ești de dragă. Ei șoptesc, multe și-ar spune și nu știu de unde să înceapă, căci pe rând și-astupă gura când cu gura se adapă, unul în brațele altuia tremurând ei se sărută, numai ochiule vorbereți, iar limba lor e mută. Ea și acoperă cu mâna fața roșie de sfială, ochii lacrimi și ascunde într-un păr ca de beteală. S-au făcut ca ceară albă fața roșie ca un măr, și atâta de subțire să o tai cu un fir de păr, și cosița ta bălaie o adun la ochi plângând, inimă fără de nădejde, suflete bătut de gând. Toată ziua la fereastră, suspinând, nu spui nimică, ridicând a tale gene, al tău suflet se ridică. Urmărind pe cerul limpez, cum plutește o ciocârlie, tu ai vrea să spui să ducă către dânsul o solie, dar ea zboară. Tu cu ochiul plutitor și întunecos, stai cu buze discleștate de un tremur dureros. Nu-ți mai scurge ochii tineri, dulcii cerului fiaștri. Nu uita că în lacrimi este taina ochilor albaștri. Stele rare din tărie cad ca picuri de argint și seninul cer albastru, mândru lacrimile îl prind. Dar dacă ar cădea toate, el rămâne trist și gol. N-ai putea să faci cu ochii înălțimilor ocol, noaptea stelelor, a lunei, a oglinzilor de râu, nu-i ca noaptea cea mocnită și pustie din sicriu,
și din când în când vărsate mândru lacrimile ți șed, dar deseci întreg izvorul, atunci cum o să te văd? Prin ei curge rumenirea mândră ca de trandafiri și zăpada viorie din obrajii tăi subțiri, apoi noaptea lor albastră, în lor dulce veșnicie, ce ușor se mistuiește prin plânsorile pustie. Cine e nerod să ardă în cărbuni smaraldul rar și-a lui veșnică lucire s-o strivească în zadar? Tu-ți arzi ochii și frunseța, dulce noaptea lor se stinge și nici știi ce pierde lumea. Nu mai plânge, nu mai plânge! O, tu crai cu barba în noduri ca și câlții când nu-i perii, tu în cap nu ai grăunțe, nu mai pleavă și puzderii. Bine-ți pare să fii singur, crai bătrân și fără de minți, să oftezi după ta fată cu ciubucul între dinți, să te plimbi și să numeri scânduri albe în cerdac. Mult bogat ai fost odată, mult rămas ai tu sărac. Alungat-o ai pe dânsa ca departe de părinți, în coliba împistrită ea să nască un poi de prinț. În zadar, ca să o mai cate, tu trimiți în lume crainic, nimeni n-a afla locașul unde ea se ascunde tainic. Sură-i sara cea de toamnă, de pe lacuri apa sură înfunda mișcarea creață între stuf la iezătură, iar pădurea lin suspină și prin frunzele uscate, rânduri, rânduri, trece un freamăt ce le scutură pe toate. De când codrul, dragul codru, troienindu-și frunza toată, își deschide a lui adâncuri, fața lunei să le bată, tristă-i firea, iar vântul, sperios, o creangă farmă, singurate ce izvoare fac cu valurile larmă. Pe potica dintre codrii, cine oare se coboară? Un voinic cu ochi de vulturi lunga vale o măsoară. 7 ani de când plecat ai zburător cu negre plete și ai uitat de soarta mândrei iubitoarei tale fete. Și pe câmpul gol el vede un copil umblând de sculț și cercând ca să adune într-un cârd bobocii mulți. Bună vreme, măi băiete! Mulțumim, voinic străin! Cum te cheamă, măi copile? Ca pe tată meu, Călin. Mama îmi spune câteodată de o întreba, cui-s mamă? Zburătorul ți-este tată și pe el Călin îl cheamă. Când l-aude, numai dânsul își știa inima lui, căci copilul cu bobocii era chiar copilul lui. Atunci intră în colibă și pe capăt unei laiți lumina cu mucul negru într-un hârb un roșu paiț. Se coceau pe vatra sură 2 turte în cenușă. Un papuc e sub o grindă, iar altul după ușă. Hârâită, noduroasă, stă în colb râșnița veche. În cotlon torcea motanul, pieptănându-și o ureche. Sub icoana afumată a unui sfânt cu comănac, arde în candel o lumină cât un sâmbure de mac. Pe icoanei policiară busuioc și mint uscată umplu casa întunecată de o mireasmă pipărată. Pe cuptorul uns cu humă și pe coșcovii pereți, zugrăvit au cu cărbune copilașul cel isteț purceluș, cu coada sfredel și cu bețe în loc de labă, cum mai bine îi se șede unui purceluș de treabă. O beșică în loc de sticlă e întinsă în ferestruie, printre care trece o dungă mohorâtă și gălbuie. Pe un pat de scânduri goale doarme tânăra nevastă în mocnitul întuneric și cu fața spre fereastră. El s-așează lângă dânsa, fruntea ei o netezește, o dezmiardă cu durere, suspinând, o drăgostește, pleacă gura-i la ureche, blând pe nume el o cheamă, ea ridică somnoroasă, lungă, genelor maramă, spăriet la el se uită, îi se pare că visează,
ar zâmbi și nu se încrede, ar răcni și nu cutează. El din patul o ridică și pe pieptul lui o pune, inima îi zvâcnește tare, viața-i parcă se răpune. Ea se uită, se tot uită, un cuvânt măcar nu spune, râde doar cu ochii în lacrimi, spărietă de o minune, și apoi îi sucește părul pe-al ei deget alb subțire, își ascunde fața roșă la lui piept duios de mire. El ștergarul îl desprinde și îl împinge lin la vale, drept în creștet o sărută pe-al ei păr de aur moale și bărbia i-o ridică, suită în ochii plini de apă și pe rând și-astupă gura când cu gura se adapă. De treci codri de aramă, de departe vezi albind și auzi mândra glăsuirea pădurii de argint. Acolo, lângă izvoară, iarba pare de omăt, flori albastre tremur ude în văzduhul tămâiet. Pare că și trunchii veșnici poartă suflete sub coajă, ce suspină printre ramuri cu a glasului lor vrajă. Iar prin mândrul întuneric al pădurii de argint vezi izvoare zdrumicate peste pietre licurind. Ele trec cu harnici unde și suspină în flori molatic, când coboară în ropot dulce din tăpșanul prăvălatic. Ele sar în bulgări fluizi peste prundul din răstoace, în cuibar rotind de ape, peste care luna zace. Mii de fluturi, mici albaștri, mii de roiuri de albine curg în râuri sclipitoare peste flori de miere pline, umplu aerul văratic de mireasmă și răcoare a popoarelor de muște sărbători murmuitoare. Lângă lacul care în tremur somnoros și lin se bate, vezi o masă mare întinsă cu făclii prealuminate, căci din patru părți a lumii împărați și împărătese au venit ca să serbeze nunta ginga și-i mirese. Veți frumoși cu păr de aur, zmei cu solzii de oțele, cititorii cei de zodii și șăgalnicul pepele, iată craiul, socrul mare, rezemat în jilț cu spată, el pe capul îi poartă mitră și cu barba pieptănată, țapăn drept, cu schiptru în mână, șede-n perine de puf și cu crengi la părpagii de muscuțe și zăduf. Acum iată că din codru și călin mirele iese, care ține la lui mână mâna ginga și-i mirese. Îi foșnea uscat pe frunze poala lungă albei rochii, fața roșie ca mărul, de noroc îi sumezi ochii, la pământ mai că ajunge al ei păr de aur moale care-i cade peste brațe, peste umerele goale. Astfel vine mlădioasă, trupul ei frumos îl poartă, flori albastre are-n părui și o stea în frunte poartă. Socrul roagă în capul mesei să poftească să se pună nunul mare, mândrul soare, și pe nună, mândra lună, și se așează toți la masă, cum li sanii, cum li rangul, lin vioarele răsună, iar cobza ține hangul. Dar ce zgomot se aude, băzâit ca de albine? Toți se uită cu mirare și nu știu de unde vine, până văd pe ingenișul între tufe ca un pod, peste care trece în zgomot o mulțime de norod. Trec furnici ducând în gură de făină mari saci, ca să coacă pentru nuntă și plăcinte și colaci, și albine le aduc miere, aduc col mărunt de aur, ca cercei din ei să facă cariul, care-i meșter faur. Iată, vine nunta întreagă,
Vornicel e un grierel. Îi sar purici înainte cu potcoave de oțel. În veșmânt de catifele, un bondar rotund în pântec, somnoros, pe nas ca popii, glăsuiește încet un cântec. O cojiță de alună trag locuste, podul scutur, cu musteața răsucită, șede în ea un mire flutur. Fluturi mulți, de multe neamuri, vin în urma lui un lanț, toți cu inime ușoare, toți săgalnici și berbanți. Vin țânțarii, lăutarii, gândăceii, cărăbușii, iar mireasa Viorică îi aștepta în dărătul ușii. Și pe masa împărătească sare un greier, crainic sprinten, ridicat în două labe, s-a închinat bătând din pinten. El tușește, își încheie haina plină de șireturi. Să iertați, boieri, ca nunta s-o pornim și noi alături.